credeți că această furie își are rădăcinile în copilăria dumneavoastră? Scuze. Nu! Nu existau baterii Macht pe vremea aia. Baterii Macht. Bine, mai spuneți-mi o dată ce s-a întâmplat aseară. Deci chiar mă simțeam pregătit. Puternic. Sexy. Dar nici măcar nu se uitau la mine. Bine, vrei să plecăm de aici? Da, aș vrea. Și-au pornit mașina și a rămas cu... Și cu mama dumneavoastră, ce relație aveți? Ce legătură are? E vorba că înainte prindeam mereu câte unul de murea bateria la mașină. Și acum... Nu mai pot. Mă simt complet inutil.